Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Rac. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina pentru cine nu mă cunoaște. Și ca de obicei mă bucur să vă alătur atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea chiar și pe cei care sunteți poate pentru prima oară aici pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Azi voi face, așa cum v-am obișnuit, o lectură atemporală, fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați un aspect foarte important, și anume faptul că voi sunteți stăpânii propriei voastre vieți, așa că vă rog să luați acele mesaje care vor rezona cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care într-o măsură mai mare sau mai mică au o legătură cu Zodia Rac. Desigur, dacă nu veți rezona cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și haideți să vedem care este energia voastră, dragilor din Rac, în acest moment când urmăriți această lectură. Haideți să vedem care este energia Zodiei Rac. Și avem toamna, ultima mea oportunitate. Nu-ți pierde speranța. Se pare că ești într-o energie în care ți-ai dat seama că chiar nu e nevoie să depinzi de părerea poate a celorlalți, de deciziile pe care le ia ceilalți. Ai ajuns la concluzia că poate nu e atât de sănătos să ai așa o stare de dependență, poate vis-a-vis de cineva sau vis-a-vis de o situație. Și e ca o toamna, ultima mea șansă, ultima mea oportunitate. Ceva s-a întâmplat probabil în viața voastră, dragilor din Rac. Ceva care v-a deschis un pic ochii așa și v-a făcut să vă dați seama că totuși puteți lua decizii și singuri, că nu depindeți. Sau de fapt, alegerea de a depinde de o situație sau de a depinde de cineva este pur și simplu o alegere. Și așa cum bine poți alege să depinzi de cineva din orice punct de vedere, poți alege de fapt să depinzi de tine și să-ți asumi anumite alegeri și să-ți asumi anumite decizii. Și cumva sunteți într-o perioadă de trezire, aș spune unii dintre voi, că puteți face lucruri singurei, fără neapărat să cereți aprobarea specifică a altora, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Haideți să vedem pe plan profesional cum stați, dragilor din Rac. Avem steaua, situația profesională a dragilor mei din Rac în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură. Și avem arcanul vostru. Dragii mei, pe plan profesional se pare că e posibil să obții ori un job mai bun, ori o avansare la locul de muncă. Iar asta cumva să aibă legătură, și aici trebuie să vă spun, ori cu partea asta turismului, ori cu transportul de mărfuri sau de persoane. Turnul de asemenea mai vine și cu o precauție, pentru că apare, nu știu, cred că e o chestie generală. Chiar dacă aveți un job acum, e posibil să apară o schimbare de job. Că avem și un as de bâte. Apare un as de bâte care îmi vorbește foarte mult de o viziune nouă, foarte promițătoare, ceva nou, foarte pozitiv, care apare în viața voastră pe plan profesional și care te va umple așa de energie. Și e posibil, chiar dacă
nu știu, acest nou început promițător din punct de vedere al muncii să vină după o călătorie. Da? Ori are legătură cu un job relaționat cu transportul, indiferent de care transport vorbim, că e rutier, că e naval, că e pe mare, că e indiferent, de persoane, că e cu trenul, nu contează. Să aibă o legătură poate cu această ramură profesională a transportului sau cu turismul. Da? Aspectată destul de bine și chiar foarte bine, spune partea asta profesională. Haideți să vedem pe plan material. Pe plan material, v-ați cam chinuit în ultima perioadă, aș spune. De ce? Pentru că a trebuit să acoperiți foarte multe cheltuieli. Foarte multe cheltuieli. Și avem totuși un 6 de monede și un 7 de bâte. Trebuie să vă spun faptul că sunt într-adevăr posibilități de creștere materială, cumva trebuie să gândești pe termen lung. E posibil să te ajute un mic bonus, o mică sumă de bani pe care să o primești în felul ăsta, ori să începi să avansezi, nu știu, vreun împrumut, vreun credit, nu știu, cu 6 ăsta de monede, aș zice că este un bun moment să primești posibil un credit. Sunt niște bani care vin nu din noroc sau chestii de genul ăsta ale hazardului, nu. Vin efectiv în urma muncii tale sau care vor ține cont de munca ta, de anumite date relaționate cu munca ta. Eu aș spune că unii dintre voi au mai șanse să obțină vreun împrumut posibil. Da? Pentru a îmbunătăți totuși un pic situația asta financiară. Haideți să vedem în dragoste cum stăm pentru cei care sunteți într-o pereche, dragii mei. Și avem un 6 de spade. Interesant. O călătorie. Unii dintre voi e posibil să fi planificat o călătorie pentru a cumva reînvia flacăra aia relației, da? Sau e posibil ca unii dintre voi să aveți perechea la distanță, la o distanță de voi. Da? Așa cum se obișnuiește și eu am trecut ani și ani și ani la rând prin această situație în care eu eram acasă cu copiii și soțul trebuia să plece către alte țări și uite că am ajuns pe alte locuri. A trebuit să plec din țara mea. Bun. Deci, pe plan sentimental, pentru dragii mei care sunteți într-o pereche, se pare că o călătorie, parcă pentru a vă detașa un pic de toate problemele astea cotidiene, și trebuie să vă spun că și dacă veți face această călătorie, va fi una nu că magică, va fi extraordinară. Cu soarele care îl avem aici, foarte multă pasiune, foarte mult sex appeal, avem aici magicianul care vine așa cu o aură de, cum să spun eu, de magie. De ce? Pentru că cumva parcă simțiți că lucrurile negative parcă dispar pur și simplu. Și e posibil, trebuie să vă mai spun un lucru, există șansa ca această călătorie pentru unii dintre voi, în afară de faptul că vă detașați un pic de problemele astea de zi cu zi, dar e posibil să vină și cu o rezolvare și din alt punct de vedere, să aducă o rezolvare. Haideți să vedem, pentru cei care sunteți singurei. Se aspectează destul de bine partea asta cu relația. Străcuții de voi. Ați trecut printr-un turn recent, aș spune chiar unii dintre voi. Da. Dragilor care sunteți burlăcei și burlăcițe, ați trecut recent printr-o situație foarte bruscă și foarte neașteptată, dar trebuie să vă spun un amănunt, și anume faptul că, în general, turnul, în multe pachete de tarot, cu o diferită
tematică, îmi apare un turn care efectiv este distrus complet, da? Sau se vede pur și simplu crăpăturile, cumva te aștepți să pice de la acest fulger puternic. Paradoxal, în acest pachet de cărți, care mie îmi place foarte mult, al lui Ciro Marchetti, după cum bine vedem, fulgerul a luat decât vârful acestei construcții. Temelia și restul încă sunt foarte solide. Iar mie asta îmi spune un lucru foarte important. Și anume faptul că unii dintre voi e posibil să fi trecut printr-o perioadă de separare. De separare de perechea voastră. Dar de ce? Nu pentru că poate n-ar fi existat iubire, ci pur și simplu pentru că anumite mentalități erau greșite. Sau o mentalitate comună vis-a-vis de relația voastră nu era foarte sănătoasă. Și s-a întâmplat ceva. Acum voi știți mai bine și dacă s-a întâmplat, cam ce s-a întâmplat, care v-a făcut poate pe unii dintre voi să stați o perioadă de timp, să stați singurei, să aveți așa o separare. Dar baza voastră a fost construită, cel puțin la început, pe ceva foarte solid. Doar că, așa cum bine am mai spus, o anumită mentalitate a cam stricat totul. Faptul că avem 8-ul de monede îmi vorbește foarte mult de, nu știu, unii dintre voi care parcă pentru a uita de acest eveniment negativ din viața voastră, vă concentrați foarte mult pe muncă. Pe muncă, pe a face bani. Și cu doiul de spade aici aș spune că nu știu dacă sunteți în acest moment tentați să căutați pe altcineva. Pentru că sunt multe probleme la nivel intern pe care trebuie să vi le rezolvați singurei. Da, nu puteți merge mai departe până când nu vă vindecați în primul rând în interiorul vostru, până când, nu știu, aș spune că unii dintre voi chiar încearcă să se îmbete așa cu apă rece. Sau aparent în văzul lumii să afișeze o imagine de sunt ok, sunt bine, dar de fapt sunt acolo în interiorul vostru, ceva nu vă dă pace. Și până nu vă veți vindeca voi, va fi foarte greu să vă vindece altcineva. Sunt lucruri pe care le putem vindeca noi înșine. Să ne dăm seama de fapt de ce s-a întâmplat acest turn. Care a fost motivul? Pentru că din ce văd eu aici, nu am acum în acest moment un alt pachet de cărți, dar această construcție este solidă. Deci a avut o bază solidă, dar ceva a intervenit. Și eu zic că este o chestiune de mentalitate, de gândire. Undeva s-a gândit greșit. Haideți să vedem ce spirit animal vă însoțește din punct de vedere șamanic, vă însoțește în următoarea perioadă de când voi urmăriți această lectură, care este spiritul care însoțește pe dragii mei din RAC în următoarea perioadă. Opa! Haideți să... Nu, mai încerc pentru că erau foarte multe. Uite, am una aici care s-a ales. Și avem gâsca sălbatică care ne vorbește de cunoaștere interioară. Exact ce vă spuneam. Și ne spune în felul următor. Tu ești un curajos călător. Sufletul tău știe care este drumul. Fii încrezător, încrezătoare și vei reuși să ajungi la destinație. Prietenii loiali vor fi întotdeauna lângă tine. Nu-ți fie teamă și nu-ți face griji pentru că ești binecuvântat și dă-ți drumul la zbor. E adevărat, este un mesaj frumos, poetic, dar el vine cu un sfat foarte, foarte bun pe care îl dă și acest doi de spade. Și anume că trebuie să te cunoști, să găsești acea înțelepciune și în primul rând poate să recunoști care a fost partea ta, unde s-a greșit într-o anumită situație, fie ea sentimentală sau fie ea de altă natură. Eu întotdeauna zic și mai ales când am lecturi de dragoste,
În momentul în care doi oameni care s-au iubit și care au împărțit lucruri frumoase de-a lungul vieții, în momentul în care se ceartă, nu există un învins sau un învingător. Pentru că fiecare are partea lui de dreptate. Singura problemă este că de multe ori uităm să spunem la momentul cuvenit, la momentul oportun, ce ne deranjează și ce nu. Și le strângem și ele se strâng acolo ca o, cum să spun eu, ca un pahar cu venin și nu e de ajuns decât o scânteie. Ca să spunem de fapt nemulțumirile noastre pe care am fi putut foarte bine să le spunem la momentul ăla care trebuia și într-o formă mult mai asertivă și mult mai frumoasă și în felul ăsta să evităm anumite certuri, anumite scandaluri. Așa că acest spirit al găștii cu asta vine. Cunoaște-te pe tine și cumva lasă-te ghidat de ce-ți spune sufletul, pentru că el cunoaște drumul. Cumva ai încredere în tine pentru că vei ajunge la destinație. Cumva dacă ai în cap ceva anume, indiferent pe ce plan vorbim, da? Ai încredere că vei ajunge să ai acel lucru. Vei ajunge la destinație. Și avem și un mesaj cu o lună plină în berbec. Reîmprospătează-ți propriile emoții și propriile sentimente. Exact ce vă spuneam adineauri, că cumva adu-ți aminte de fapt care este baza, pe ce s-a construit acel lucru, acea situație, acea relație. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc din suflet pentru prezența voastră, pentru atenția voastră. Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut, dacă ați rezonat și n-ați făcut-o până acum. De asemenea, nu uitați să lăsați un like, un comentariu, gesturi mici pentru un scop măreț. În felul ăsta acest canal se poate dezvolta și poate ajunge la mai multe persoane, unde probabil aceste mesaje le pot fi de folos. Așa că, dragilor, numai bine vă doresc în următoarea perioadă, numai vești bune, multă înțelepciune și multă cunoaștere de sine. Până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!